Salut și bine v-am regăsit în acest filmuleț. Sincer, aveam altceva plănuit pentru astăzi, dar Florin, din greșeală, când și-a copiat chestiile lui de pe laptop, pe tabletă, a luat și filmulețele mele. Așa că nu am ce să editez, aveam un filmuleț pregătit de acasă, o să rămână pentru data viitoare. Și mă gândeam astăzi să fac așa un filmuleț din seria Să povestim, așa că dacă vreți să vedeți în continuare acest filmuleț, stați așa. Așa că, dacă vă plac acest gen de filmulețe, vă invit să îl urmăriți în continuare. Dacă nu, căutați altceva ce s-ar putea să vă placă. Dacă nu de la mine de pe canal, poate găsiți pe alte canale. Vreau să vă povestesc așa despre cum m-a schimbat pe mine experiența de la spital sau experiențele de la spital, pentru că practic de 2 ani și jumătate tot venim la spital și stăm destul de mult, adică de obicei când ne internăm, uităm să mai plecăm acasă. Și da, oricum, voi ați văzut cum este la spital, adică din tot ce am filmat, dar vreau să vă spun și din punctul meu de vedere, sau, na. În primul rând, Melisiu, în ultimii 2 ani și jumătate, am mai îmbătrânit un pic, așa, dar am învățat germană, deci de când mă tot internez cu Claudia, am învățat să vorbesc nu extraordinar de bine, dar să mă descurc atât cât îmi trebuie, în special aici la spital. Adică tot ce ține de Claudia, de crize, de medicamente, de operații, de tot ce am făcut cu Claudia, deci nu am avut niciodată probleme. Bine, la început mi-a fost destul de greu, bineînțeles, pentru că nu vorbeam, nu prea înțelegeam. Asta a fost vina mea, pentru că nemții n-au nicio vină. Însă să știți că nu sunt nici ei așa foarte, cum să spun, dispuși să vorbească engleză, de exemplu. Nu, trebuie să le vorbești limba și până la urmă mi se pare un lucru normal. La început mi-a fost destul de greu când am rămas cu Claudia la spital pentru că nu înțelegeam limba, dar vă spun sincer că un lucru am cerut de la Dumnezeu, deci așa m-am rugat, zic, Doamne, zic, nu vreau să înțeleg tot, zic, dar ajută-mă să înțeleg atât cât am nevoie și atât cât îmi trebuie. Și vă spun sincer că niciodată nu am avut probleme, niciodată nu m-am temut că poate nu am înțeles sau nu mi-a fost frică să semnez hârtii pentru anestezie, pentru operație, pentru absolut nimic. Și da, în 2 ani și jumătate am învățat germană, mă descurc foarte bine, acum nu mai am absolut nicio problemă. Și am învățat și să deschid gura, adică înainte parcă mi-era așa jenă să vorbesc sau nu știu, nu să nu deranjez, să nu supăr. Aveam impresia că orice lucru pe care îl cer și când eram la spital, parcă mi se face o favoare și că nu e nimeni obligată să îmi facă mie favoruri. Dar, de fapt, asistentele, de exemplu, pentru asta sunt plătite, pentru asta sunt aici. Și am învățat să am așa mai mult tupeu, dar nu tupeu din ăla nesimțit, ci tupeu din ăla așa încât să deschid gura atunci când am vreo problemă sau când am vreo nevoie. Bine, Florin zice că și acum aș putea să cer mai mult ajutor, dar atâta timp cât eu mă descurc și pot să fac față, vreau să le fac eu, pentru că, na, și Claudia e fata mea și Melissa e fata mea și atunci, nu știu, așa mi se pare mie normal să fac eu cât de multe pot. Un alt lucru care s-a schimbat de când tot venim la spital. Eu am devenit mult mai răbdătoare. Răbdătoare în ce sens? La început, după 2-3 zile de internare, deja nu mai aveam stare, nu mai aveam răbdare, vreau să plec acasă. Aveam pretenția că dacă eu merg pe vârfuri noaptea să nu fac gălăgie sau nu aprindeam lumina sau, nu știu, făceam anumite chestii, mi se părea normal ca toată lumea să le facă. Deci toți colegii de cameră să facă la fel, să nu mă deranjeze, să nu facă gălăgie, să nu vorbească la telefon sau chestii de genul ăsta. Și nu suportam, deci mă deranjau foarte tare dacă făceau gălăgie sau Claudia nu putea să doarmă. Mereu îmi doream să plec acasă, nu mai aveam răbdare să stau. Și acum sunt mult mai așa, am încercat să fiu mai înțelegătoare și să, dacă trebuie să stăm la spital, stăm. Bine, și slavă Domnului,
de tura asta nu avem colegi de cameră, ne-au pus doar pe noi și asta este un lucru fain pentru că în momentul în care stai o perioadă mai lungă la spital și tot la 2-3 zile, 4 zile, îți vine coleg nou sau colegă nouă, uneori bebeluș, alteori copil de 2-3 ani, cum e Melissa, care face gălăgie, este, așa, este foarte obositor și stresant. Dar mulțumim lui Dumnezeu de tura asta, nu mai, n-am mai fost nevoie de așa ceva. Dar, cum să spun, accept mai ușor când mi se spune că mai trebuie să stăm. Deși uneori mi-e greu, mă plictisesc, mă satur și cel mai mult mă deranjează că o văd pe Claudia că nu-i merge bine și de asta tot vreau să plec acasă, dar sunt mult mai ok, credeți-mă, față de cum eram de el, sunam pe Florin la 6 dimineața și îi spuneam, vino și ia-mă că nu mai pot. Un alt lucru interesant care s-a întâmplat sau ce am observat eu așa de-a lungul timpului, am cunoscut multe persoane dragi, multe persoane faine, minunate, de care ne-am atașat foarte mult. Și una dintre ele este Dana. Apropo, Dana, te pupăm și ne este dor de tine. Îi faci pa lui Dana? Hai, pupa! Bravo! De când tot venim la spital, am experimentat multe feluri de mâncare. Bine, la masa de prânz, că în zi, dimineața și seara e cam aceeași mâncare, dar da, ciorbă cu cârnați, chestii de genul ăsta pe care chestii de care, pe care nu le-am mâncat înainte și am învățat oarecum să nici nu mai fiu așa mofturoasă și să mă mulțumesc cu ce primesc, dacă pot să mănânc bine, dacă nu pot să mănânc, nu mănânc și gata, dar nu mai sunt așa pretențioasă cum eram înainte. Tu, ce filmuleț o să iasă aici? Zi-mi și mie ce filmuleț o să facă mami. Mâine văd că mă trezesc cu 5 abonați. Că e speriat pe toți. De ce mă muști? De ce mă muști? De ce mă muști? Ești cățel? Tot de când venim la spital, nu știu, am început să apreciez altfel momentele în care suntem împreună. Mai am așa păsări și scăpări când suntem acasă și în loc să mă bucur că suntem cu toți împreună, eu îmi găsesc treabă, ba să fac curățenie, ba să, eu știu, să curăț bucătăria, să așa, chestii pe care aș putea să le las și pentru altă dată. Dar mi-a mai revenit un pic din chestia asta și încerc să mă bucur mai mult când suntem acasă. Și până la urmă, la ce-ți folosește o casă mare sau o casă curată? Nu că am avea noi casă mare sau curată, că așa, dar la ce-ți folosește să ai o casă bibelou dacă vii și stai mai mult la spital? Adică am început să nu mai pun așa preț pe obiecte și să pun preț pe familie și pe timpul petrecut împreună. Un alt lucru, de când ne tot internăm sau de când e Claudia, am devenit mult mai sensibilă. Pe lângă faptul că oricum Claudia m-a sensibilizat enorm, dar am văzut atâtea cazuri și atâția copii chinuiți și amărâți și vai de capul lor, încât mi se rupe sufletul și am devenit mai sensibilă, cred că e cuvântul. Pentru că oarecum, după ce am pierdut-o pe mama, mama avea 44 de ani când a murit. Nu știu, cumva m-am împietrit așa, adică dacă aud că moare cineva la 80 de ani, nu că nu-mi pare rău, dar nu, adică nu știu cum să spun, nu mi-e așa de milă, nu-mi pare atât de rău. Adică eu am pierdut-o pe mama la 44 de ani și când aud că cineva a murit la 80 de ani, nu prea. Și m-am împietrit cumva din punctul ăsta de vedere. Și de când cu Claudia și cu toți copiii pe care am văzut la spital, am început să simt altfel pentru copilași și bolnavi și să înțeleg mai bine durerea părinților. Sunt părinți cu care nu am schimbat două vorbe, dar îi tot întâlnesc pe aici, pe coridor și pur și simplu parcă ne înțelegem unii altora durerea, nu știu cum să spun, ne zâmbim și e așa un sentiment foarte ciudat. Ca să nu mai spun că am devenit foarte
recunoscătoare într-un fel pentru starea Claudiei, pentru că am văzut copii care sunt mult mai rău de atât, dar eu mă plâng că stăm 5 săptămâni la spital, dar de exemplu e un copil care era internat și acum 3 luni când am venit, când am mai fost noi. Și încă atunci am văzut camera de spital de jos, deci era făcută ca și cum era camera lui de acasă, cu postere, cu jucării, cărți, de-astea, PlayStation și totul de chestii. Deci parcă era o cameră de copil de acasă, bine, mai puțin patul de spital și aparaturile. Deja sunt 3 luni de când copilul ăla e la spital, de când l-am văzut eu, dar cine știe de când, cu cât timp înainte a venit. Totuși, eu n-ar trebui să mă mai plâng. Nu mai mărâi, du-te roată și ia păpușa. Haide, ea vrea păpușa care e pe partea cealaltă. Du-te roată și ia-o. Da. Du-te. Du-te. Înconjoară patul și ia-ți păpușa. Nu te bag în seamă, pentru că poți să-ți o iei singură. De când suntem la spital, am început cumva să nu mai am așteptări de la nimeni, adică știu că sunt foarte multe persoane care mi urmăresc filmulețele, persoane care mă cunosc, dar nu am așteptări de la nimeni să vină să mă viziteze, să-mi scrie, să... Fiecare face ce simte, cum simte, nu... Înainte aveam pretenții să vină lumea, să stea cu mine, să vină Florin. Bine, la Florin am în continuare pretenții. Dar așa la alți oameni chiar nu. Adică fiecare are problemele lui, viața lui. Cine vrea să vină, vine. Cine nu, nu. Și internările astea adese au cam făcut ordine așa printre prietenii și cunoscuții noștri și chiar și printre oamenii de la biserică. Adică sau cam împărțit în două categorii, cei care ne sunt alături în continuare și cei care s-au dat cumva la o parte. Dar, cum să spun, asta ne-a ajutat și mă ajută pe mine în continuare pentru că îmi pun nădejdea în Dumnezeu atât. Nu mă încred în oameni, nu mă agăț de oameni. Și da, îmi place foarte mult să primesc mesaje de la voi de încurajare și le citesc și mă bucur atât de mult că sunt persoane pe care nu le cunosc, pe care nu le-am văzut personal și care îmi sunt alături zi de zi cu un gând bun. Și chiar sunt câteva persoane care îmi scriu zi de zi. Și dacă una dintre acele persoane într-o zi nu îmi scrie, deja stau și mă gândesc, oare s-a întâmplat ceva? De ce nu mi-a scris niciun comentariu? Chiar dacă nu reușesc să răspund. Și de asta spun, nu mai am așteptări așa. Și e mult mai bine să trăiești fără așteptări și fără mari pretenții de la nimeni. Hop! Bun, dragii mei, voi încheia filmulețul acum. Nu știu ce ciorba a ieșit. Tu, narcisisto, tot vine spre telefon să-l pupe. Tu. Cam atât în acest filmuleț. Sper că s-a înțeles ceva. Sper că v-a plăcut. Deja Melissa face pacă, știe discursul meu de la închiderea filmulețelor. Așa, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Și să ne vedem sănătoși, sănătoase data viitoare. V-am pupat. Pa. Cum face Melissa? Pa. Îmi dai și un pupic? Mie, uite aici, dă-i un pupic. Dă-i un pupic la mami aici. Ești scumpă. Oh, așa mă iubești tare. Tu, poate mă muști. Poate îți lași colțișori în fața mea. Nu mă bate, iubește-mă. Ha.